Salut! Ești profesor și susții meditații? Știi că poți crește vizibilitatea folosind o platformă dedicată profesorilor și meditațiilor? Îți recomand platforma Educate. Suntem o echipă tânără și dinamică. Dorim să venim în ajutorul tău cu lucrurile de care tu ai nevoie. Suntem diferiți și vin cu o propunere. Dacă încă nu găsești aici beneficiul pe care tu îl cauți, îl putem dezvolta special pentru tine. Scrie-ne un e-mail la adresa contact@educate.ro și spune-ne tu de ce ai nevoie. Pentru alte sfaturi și idei, dă-te rog un follow la acest cont. Succes!